Poate că aici este liniște, este verdeață, este frumos, dar dincolo de aceste ziduri este haosul. De aici, din grădinile Majorel, totul pare perfect. Dar haosul care definește Marrakeshul este absolut unul uimitor. Bine ați venit în Marrakech, bine ați venit în Maroc. Pentru vlogul de astăzi vom încerca să descoperim cele mai frumoase tradiții, cele mai frumoase locuri și, desigur, să ne încântăm cu toții de ceea ce Marrakeshul poate oferi pentru câteva zile. Bine ați venit în Maroc! Și dacă în vlogul anterior am vizionat 6 obiective turistice din Marrakech, în cel de acum vom continua cu alte 6 locații de maximă importanță, începând desigur cu școala islamică Madrasa Ben Youssef. Madrasa Ben Youssef este o altă locație deosebită din Marrakech, un exemplu strălucitor al arhitecturii marocane și un loc de mare importanță istorică, educațională și culturală. Fondată în secolul al XIV-lea, această școală a servit drept un centru de învățământ teologic și tradițional, atrăgând studenți din întreaga lume islamică. Arhitectura madrasei este un amestec fascinant de stiluri cu influențe maure și andaluze. Fiecare detaliu al clădirii reflectă măestria arhitecților din acea perioadă, care și-au pus amprenta într-un mod atât de vizibil. Curtea interioară, extrem de spațioasă și plăcută vizual, este impresionantă, având un decor liniștitor prin intermediul fântânii ornamentale, care creează o atmosferă de contemplare. Zidurile sunt decorate cu plăci de faianță colorată, care formează motive geometrice intricate și unice. Culorile pereților sunt un adevărat festin vizual. Tonul de alb se îmbină armonios cu un fundal de maro intens, oferind curții un sentiment de calm și reflexie. Tavanul este la fel de spectaculos, fiind acoperit cu lemn sculptat, iar cele mai importante încăperi au domuri decorate cu stucaturi rafinate. Madrasa Ben Youssef conține de asemenea camere de studiu și dormitoare pentru elevi, fiecare având un design simplu, dar elegant. În interior, culoarele te îndeamnă spre o atmosferă de sobrietate și devoțiune, unde studenții în vechime își dedicau zilele rugăciunilor și studiului. Pe scurt, Madrasa Ben Youssef este nu doar o bijuterie arhitecturală, ci și un simbol al cunoașterii și culturii islamice, care a influențat profund viața din Marrakech și nu numai. În inima vibrantă a orașului se află Palatul El Badi, o capodoperă a arhitecturii marocane care strălucește ca un cristal în soarele deșertului. Acest palat a fost zidit în anul 1578 de către sultanul Ahmed al-Mansur, după ce a obținut o victorie semnificativă asupra portughezilor în bătălia de la Chibir. Construcția sa simbolizează nu doar puterea și gloria sultanului, ci și dorința de a crea un loc de desfătare în care să adune cei mai importanți lideri și oaspeți ai vremii. Legendele vremii spun că Palatul El Badi era un loc de desfătare unde sultanii organizau fastuoase banchete și petreceri grandioase. Pe cărările sale, pașii călătorilor puteau fi auziți, acompaniați de muzica interpretată de cei mai buni muzicieni ai vremii. Grădinile mărețe erau împodobite cu flori parfumate și fântâni, iar în mijlocul acestora se înălța un imens bazin care reflecta cerul senin al Marocului. Fiecare cameră a palatului era decorată cu motive elaborate, cu mozaicuri colorate și stucaturi rafinate, care vorbeau despre măestria meșteșugarilor locali. Mândria acestui loc se afla în camerele de recepție, unde erau aduși vizitatori din întreaga lume, iar ospitalitatea era simbolizată de realitatea că oaspeții erau serviți cu cele mai delicioase mâncăruri marocane. Cu vremea însă, palatul a fost supus nepăsării și distrugerii, devenind o umbră a strălucirii sale anterioare. Deși a fost lăsat în ruine, frumusețea sa continuă să fascineze pe oricine pășește pe aleile sale în prezent. La ora actuală, El Badi este un loc de explorare pentru turiști care vin să admire ruinele impresionante și să simtă ecoul gloriei de odinioară.
departe de Medina, grădina secretă se deschide ca o poveste magică plină de mister și frumusețe. La intrare te întâmpină o simfonie de culori, iar aerul este parfumat cu aromele florilor exotice care înfloresc în fiecare colț. Aleile înguste, căptușite în piatră, te conduc printr-un labirint de verdeață luxuriantă, înconjurat de copaci falnici ce își întind ramurile ca niște brațe protective. Copaci exotici cu frunzele lor verzi strălucitoare și flori vibrante adaugă o notă de magie grădinii. Palmieri eleganți dansează ușor în adierea vântului, iar măslinii bătrâni, martori tăcuți ai vremurilor, oferă umbră și liniște celor ce se opresc să se odihnească. Fiecare pas în această grădină este o invitație de a explora taina naturii cu rădăcini adânci în istorie și povestiri de spus. Grădina secretă, cu aleile ei unduitoare și vegetația de un verde intens, arată ca un refugiu în mijlocul agitației urbane. Este un loc unde timpul pare să stagneze, iar frumusețea naturală se împletește cu spiritul locului. Dar priveliștea cea mai impresionantă te așteaptă pe terasa grădinii. De acolo orașul Marrakech se desfășoară sub privirea ta, cu acoperișurile roșii ce se pierd într-o lumină arzătoare. Grădina secretă nu este doar un loc de refugiu, ci și o fereastră către sufletul orașului, o oază de liniște și inspirație, care te îndeamnă să visezi, să crezi și să te bucuri de frumusețea simplă a vieții. Cartierul Everest Mellah din Marrakech este un loc plin de istorie și cultură, situat în apropierea Palatului Bahia. Fondat în secolul al XVI-lea, Mellah a fost locuința comunității evreiești din oraș, care a prosperat în timpul Imperiului Saadin. Arhitectura cartierului reflectă influențele locale cu străzi înguste și case tradiționale, multe dintre ele având balcoane din fier forjat. Mellah era recunoscut pentru sucurile sale vibrante, unde comercianții evrei vindeau de la textile la bijuterii. Cimitirul evreiesc din Mellah este un punct de interes semnificativ, fiind unul dintre cele mai vechi și importante din Maroc. Aici mormintele sunt marcate de pietre funerare simple, adesea acoperite cu inscripții în limba ebraică, iar atmosfera de liniște reflectă respectul față de cei adormiți. Cimitirul nu este doar un loc de odihnă a celor trecuți în veșnicie, ci și o mărturie a continuității comunității evreiești din Marrakech. Astăzi, cartierul Mellah atrage atât turiști cât și localnici, oferind o fereastră în trecutul multicultural al Marrakechului, unde tradițiile evreiești se îmbină cu cele ale istoriei marocane. Tăbăcăria Taneriez din Marrakech reprezintă o parte esențială a tradiției meșteșugărești marocane, oferind o privire fascinantă asupra procesului de prelucrare a pielii. Aceste ateliere sunt celebre pentru bazinele lor de vopsire, unde pieile brute sunt îmbibate în soluții din plante și substanțe naturale pentru a obține nuanțe vibrante. Vizitatorii pot observa artizanii care lucrează cu atenție, folosind tehnici transmise din generație în generație. Mirosul de piele și vopseluri inundă aerul, transformându-l într-unul greu de respirat, însă culorile vii ale pieilor expuse la soare creează un peisaj vizual unic. O vizită în aceste tăbăcării îți oferă nu doar o lecție de istorie și de artizanat, ci și o experiență senzorială inconfundabilă. Parcul Arsat Moulay Abdesalam, sau pe scurt Cyber Park, situat în apropierea faimosului minaret al moscheei Kutubia, este o veritabilă oază de liniște ce îmbină frumusețea naturală cu istoria bogată a orașului. Putând fi vizitat oricând și având intrarea gratuită,
Parcul este deschis tuturor, oferind un refugiu de relaxare și contemplare, atât pentru localnici cât și pentru turiști. Pe măsură ce pășești pe aleile pavate cu cărămizi de un roșu vibrant, te simți de parcă ai intrat într-un alt univers, departe de agitația orașului. Aceste alei pitorești te îndrumă printr-un peisaj plin de culoare, unde copaci ornamentali de toate felurile se împletesc armonios, oferind umbră și o atmosferă plăcută. Florile cu nuanțe de galben, roz și alb învăluie aerul cu parfumuri îmbietoare, transformând fiecare plimbare într-o experiență senzorială. Întregul parc te invită să te oprești, să observi și să te bucuri de frumusețea din jur. Mulți vin deci aici pentru a citi, a medita sau pur și simplu pentru a se plimba printre copacii ornamentali de tot felul. Pe măsură ce soarele începe să coboare, parcul se iluminează treptat, iar atmosfera devine și mai fermecătoare. Vântul adie ușor printre crengile copacilor, aducând cu sine sunete și parfumuri din întreaga grădină. Arsat Mulai Abdesalam nu este doar un parc, ci un loc ce adăpostește povești și amintiri, un refugiu ce ne reamintește de importanța conectării cu natura și de nevoia de a găsi momente de liniște într-o lume aglomerată. Indiferent ce tip de turist ești, fie preocupat de obiective turistice, fie un simplu colindător prin oraș, Marrakeshul te va fermeca și intriga în același timp. De la frumuseți și locuri deosebite, la străduțe cu un miros adeseori insuportabil. De la vânzători amabili până la cei care văd în tine doar o sursă de venit rapidă, atrăgându-te într-o falsă schemă de ghid binevoitor, ca într-un final să-ți perceapă o anumită sumă. De la locuri liniștitoare la antiteza străzilor unde claxonul este la ordinea zilei, iar trecerea pe zebră un exercițiu de răbdare, Marrakeshul are farmecul său aparte. Și poate că adevărata poveste a vizitei trebuie să înceapă din riadurile marocane, adevărate case de odihnă unde liniștea și frumusețea vorbesc de la sine despre ospitalitate și cultură. În zona centrală a Medinei, un restaurant marocan te așteaptă să te răsfeți cu arome îmbietoare și tradiții vibrante. La fiecare masă, povestea se împletește în sunete melodioase, iar pe ringul de dans artiștii aduc la viață spiritul Marocului prin mișcări pline de pasiune. Vino să fii parte din acest spectacol captivant, unde muzica tradițională și-a sufletul într-o călătorie emoțională, iar fiecare dans te transportă mai aproape de cultura fascinantă a Marocului. Welcome to the magic!